Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face urzici cu usturoi. Avem nevoie de 1,5 kg de urzici pe care le-am spălat bine, 2 cepe tocate fin, 100 de grame de mălai, o legătură cu leurdă tocată, 5 fire de usturoi verde tocat, 3 căței de usturoi zdrobiți, 5 linguri cu ulei, sare și piper după gust. Într-o cratiță încăpătoare punem la fiert 5 litri cu apă. Când vedem că apa a început să clocotească, punem urzicile la opărit. Adăugăm doar jumătate din cantitate. Le vom lăsa 5 minute până ce se opăresc, apoi le scoatem și le vom pune și pe celelalte. După 5 minute le scoatem într-o strecurătoare. Și le adăugăm și pe celelalte. Le lăsăm tot așa 5 minute la opărit. După cele 5 minute, scoatem și a doua tranșă de urzici. Apoi le vom lăsa să se răcească. Păstrăm apa în care am opărit urzicile pentru că ne va trebui la prepararea mâncării. După ce s-au răcit, le tocăm cu ajutorul unui cuțit. Am terminat de tocat toate urzicile și acum le dăm deoparte. Punem uleiul la încins. Apoi punem ceapa. Amestecăm puțin. Punem și o jumătate de linguriță de sare. Și lăsăm pe foc până ce ceapa se înmoaie. Cam 5 minute. Amestecând din când în când. Când ceapa s-a înmuiat, adăugăm usturoiul verde. Amestecăm și lăsăm cam 1 minut. Apoi adăugăm urzicile. Amestecăm. Punem piper proaspăt măcinat. Și adăugăm mălaiul. Amestecăm bine. Adăugăm și 500 de ml din zeama pe care am păstrat-o după opărirea urzicilor. Amestecăm.
și lăsăm să fiarbă cam 15 minute. Între timp adăugăm și leurda. Și amestecăm bine. Lăsăm să fiarbă în continuare, amestecând din când în când. Dacă vedem că lichidul a scăzut prea mult, mai adăugăm încă o cană de zeamă. Și amestecăm. După cele 15 minute, adăugăm și usturoiul zdrobit. Amestecăm. Potrivim gustul de sare și piper. Și mai lăsăm să fiarbă 10 minute, amestecând din când în când. După cele 10 minute, urzicile sunt gata. Stingem focul și putem servi. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă vă plac rețetele mele, vă puteți abona la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum. Pentru dumneavoastră este gratis, dar pe mine mă ajută foarte mult. Vă doresc o zi frumoasă!